vai de capul meu. Machiajul de zâne aparent are un nume acum pe TikTok. Sugar Plum Fairy Makeup. Trebuie să-l recreez pentru că arată divin. Îmi aplic un fond de ten de la Belle Hypoallergenic, care este un brand foarte accesibil ca preț din DM. Am câteva produse de la ei cu ingrediente vegane și foarte curate și vreau să vi le arăt pentru că tot au reduceri de 25% la cele destinate tenului. Nu folosesc mult bronzer pentru că blush-ul este starul și cât îmi definesc puțin pomeții, vă las denumirile complete în descriere. Ia să vedem, domnule, ce combinații facem noi aici. Nu o să mă zgârcesc cu blush-ul, o să-l aplic din plin. Și îl prelungesc puțin și pe tâmple. A zis cineva blush blindness pentru că nu există așa ceva. Mi-am aplicat un far de ochi lichid ca să fie mai wet, pe care apoi l-am blenduit tot cu nuanța de blush, care apropo are numărul 03. O să iau acum acest brow liner before și after, deci foarte finuț, mi-a umplut sprânceana. Păstrăm iluminatorul la sfârșit. O să mă dau acum cu mascara, care apropo este pentru ochi sensibil, are pantenol și multe ingrediente care ajută. Ok, alungirea ca alungirea, dar volumul minunat. Lip liner 03. Combinația asta de buze de creion maro cu ruj roz este preferata mea. Dacă n-ați încercat-o încă, trebuie. 05. Am lăsat piesa de rezistență la sfârșit, iluminatorul pe care îl combin cu blush-ul și a ieșit această minunăție. Așa arată doar blush-ul și așa arată combinația. Chiar că este un machiaj de poveste.